Continuăm în această dimineață călătoria prin Psalmul 119 și vom medita câteva clipe de la versetul 89 la versetul 96. Permiteți-mi ca să încep citind aceste versete și în altă traducere, cred că este benefic ca să vedem diferențele de traducere, valențele care ies la suprafață în acest sens. Cuvântul Tău, Doamne, dăinuie pe vecie în ceruri. Credincioșia Ta dăinuie de la o generație la alta. Tu ai întemeiat pământul și el așa rămâne. Astăzi totul dăinuie prin judecățile Tale, căci fiecare lucru îți este supus. Dacă legea Ta nu ar fi desfătarea mea, aș pieri în suferința mea. Niciodată nu voi uita hotărârile Tale, căci prin ele mă înviorez. Sunt al Tău, mântuiește-mă, căci eu caut să trăiesc după hotărârile Tale. Cei răi mă așteaptă ca să mă nimicească, eu însă iau aminte la mărturiile Tale. Văd că tot ce este desăvârșit are un sfârșit. Porunca Ta însă este de necuprins. Amin. Am putea împărți acest psalm în trei aspecte sau trei etape prezentate de psalmist despre cuvântul lui Dumnezeu. În primul rând, în prima parte a psalmului, psalmistul prezintă faptul că cuvântul lui Dumnezeu dăinuie. Faptul că cuvântul lui Dumnezeu este etern. Vedem caracterul etern al cuvântului și îl vedem afirmat și în același timp îl vedem apărat, îl vedem argumentat de psalmist. Psalmistul vine și face această afirmație, faptul că cuvântul lui Dumnezeu dăinuie pe vecie și apoi vine cu diverse argumente prin care ne dovedește că acest lucru este adevărat. Lucrul acesta în contrast cu temporalitatea cuvântului uman și cu temporalitatea persoanei umane. Un lucru care pe noi ne frământă cel mai mult, fie că realizăm de multe ori sau nu realizăm, este faptul că suntem trecători. Suntem temporari. Oricât ai trăi, la un moment dat, te duci. 80 de ani, 90 de ani, 100 de ani, da? Când ajungi la vârsta mai înaintată, la un moment dat vrei să te duci. Dacă stai vreodată de vorbă cu, mai ales cu credincioși mai în vârstă, așteaptă. Așteaptă. La Hunedoara aveți această ocazie. Este un frate care, de fiecare dată când mă duc, vine și îmi spune că el nu mai are mult. El are cu inima și așteaptă momentul. Și o spune foarte senin, foarte împăcat, da? Și eu mă aștept că la un moment dat o să mă duc la Hunedoara la mormântarea lui. Asta este realitatea, da? Suntem temporari, da? Suntem trecători. Și pentru că suntem trecători, și cuvintele noastre, promisiunile noastre sunt trecătoare. Și lucrul acesta ne deranjează, fie că realizăm, fie că nu, fie că nu realizăm. Da? Relațiile noastre sunt trecătoare. Declarațiile noastre de dragoste sunt trecătoare. Cei dintre noi care ne-am căsătorit am declarat probabil la cununie că ne vom iubi până la moarte. Problema este că în momentul în care spui că vei iubi pe cineva până la moarte, admiți faptul că ești o persoană trecătoare și la fel cum tu ești trecătoare, s-ar putea ca cuvintele tale să fie trecătoare. Și ne deranjează lucrul acesta. Realitatea că cei dragi ai noștri, care au promis să ne iubească și să fie într-o relație cu noi pe viață, s-ar putea la un moment dat, prin moarte sau prin altceva, să fie separați de noi, ne deranjează. Faptul că cuvintele noastre sunt așa de neputincioase, că promisiunile care noi le facem sunt așa de neputincioase, ne deranjează. Facem afirmații și promisiune față de copiii noștri, față de soțul nostru, față de soția noastră, față de cei dragi ai noștri sau cunoscuții noștri. Dar până la urmă, dacă stăm și ne gândim, realizăm că nu avem nicio putere de a realiza acele promisiuni. Și lucrul acesta ne apasă în multe feluri când realizăm că persoana noastră și toate cele spuse de noi, dar în același timp și toate cele spuse nouă, sunt temporare. Nu are cum
să nu te frământe undeva în subconștientul tău. Și în contrast cu aceasta, privim la Dumnezeu, care este total diferit. Și ca atare, cuvântul lui este total diferit. Și care este singurul leac pentru această temporalitate, pentru această realitate, că noi și cuvintele noastre, că noi și promisiunile noastre și cele promise nouă de altora sunt trecătoare, singurul leac, singura alinare este că este altcineva a cărui persoană și a cărui cuvinte nu sunt trecătoare, nu sunt temporale, sunt eterne. Și psalmistul prezintă această realitate a faptului că Dumnezeu este etern și cuvântul lui Dumnezeu ca atare este etern. Cuvântul lui Dumnezeu este etern pentru că Dumnezeu este etern. Și el vine și argumentează această afirmație în trei feluri, în versetul 89, în versetul 90 și în versetul 91. În primul rând, versetul 89 argumentează arătând faptul că cuvântul provine din sursa care este Dumnezeu. Și sursa fiind Dumnezeu, cuvântul trebuie ca să fie ca și cel rostit. Da? Cuvântul tău, Doamne, spune psalmistul. Cuvântul lui Dumnezeu, când privim la promisiunile lui Dumnezeu, când citim cuvântul lui Dumnezeu, trebuie ca să luăm în calcul sursa. Și să înțelegem că sursa definește caracterul cuvântului. La fel cum atunci când cineva ne face o promisiune, certitudinea care o avem, da? Chiar subiectiv să vorbim așa, certitudinea care o simțim ține de caracterul persoanei care ne face acea promisiune. Da? Dacă cineva care este cunoscut ca și fiind extrem de onest, extrem de om de caracter, vine și îți face o promisiune, că mâine îți face ceva, îți dă ceva, îți rezolvă ceva, tu în seara aceasta dormi liniștit pentru că știi că cuvântul acela este sigur. De ce este acel cuvânt sigur, acea promisiune sigură și o altă promisiune nesigură? Nu sunt tot cuvinte? Ba da, doar că natura cuvintelor, natura cuvântului vine din sursa în care provine, da? De asemenea, când ne uităm la Dumnezeu și la cuvântul lui Dumnezeu, noi știm că cuvântul lui Dumnezeu are aceleași caracteristici ca și autorul, ca și sursa acelui cuvânt. Și de aceea noi putem ca să știm că cuvântul este etern, cuvântul lui Dumnezeu dăinuie pentru că cel care l-a rostit dăinuie. Cel care l-a rostit este etern și fără schimbare. Cuvântul tău, Doamne, dăinuie pe vecie. Deci sursa, autorul ne dă această certitudine. Și ar fi foarte bine pentru noi, atunci când intrăm în contact cu cuvântul lui Dumnezeu, întotdeauna să subliniem în mintea noastră realitatea aceasta. Sursa acestui cuvânt este Dumnezeu. Sursa acestei promisiuni este Dumnezeu. Autorul acestei promisiuni este Dumnezeu. Prea de multe ori interacționăm cu cuvântul lui Dumnezeu de parcă am citit o poezie a lui Mihai Eminescu sau un alt mare scriitor. Da, este măreață, fantastică, o operă literară, dar uităm cine stă în spatele acestui cuvânt. Uităm că natura acestor cuvinte este distinctă de orice altă operă literară, pentru că niciun alt cuvânt nu este rostit din gura lui Dumnezeu. Niciun alt cuvânt nu are natura, caracterul divin care îl are cuvântul lui Dumnezeu. Niciun alt cuvânt nu îți poate da certitudinea care ți-o dă cuvântul lui Dumnezeu. În al doilea rând, tot în versetul 89, așa ca și un subpunct, ni se arată că cuvântul lui Dumnezeu dăinuie datorită sursei, dar și datorită locației. Avem o descriere locativă, dacă vrem să spunem așa, da? Cuvântul tău, Doamne, dăinuie pe vecie în ceruri. Înseamnă asta că cuvântul lui Dumnezeu nu dăinuie în afara cerurilor? Nu. Înseamnă că el provine din cerul, pentru că Dumnezeu este în cer. Acum, evident, Dumnezeu este pretutindeni, de aia zic că într-un fel este locativ.
Pentru că cuvântul lui Dumnezeu provine de la Dumnezeu, pentru că cuvântul lui Dumnezeu provine din ceruri, de aceea el dăinuie. Are acest caracter care este divin și nu uman, care este ceresc și nu pământesc. Deci noi când ne rugăm rugăciunea Tatăl nostru, Hristos ne învață ca să ne rugăm ca voia lui Dumnezeu să se facă pe pământ, precum în ceruri. Cum înțelegem că se face voia lui Dumnezeu în ceruri? În mod desăvârșit. În ceruri, astăzi, se întâmplă cu desăvârșire voia lui Dumnezeu. Da? Și înțelegem că noi aici pe pământ, din cauza păcatului nostru, din cauza lumii acestea decăzute în care trăim, nu experimentăm această realitate. Ci dorința noastră este ca să ajungem în ceruri, să ajungem în prezența lui Dumnezeu, ca să experimentăm implementarea cuvântului lui Dumnezeu cu desăvârșire. Să nu mai fie nimic în neorânduială cu cuvântul lui Dumnezeu. Da? Acum, cel puțin, pentru o vreme, până când Domnul ne va lua acasă sau va reveni El, experimentăm voia lui Dumnezeu declarativă, ceea ce El a declarat în cuvântul Său, o experimentăm doar parțial. Nimic nu este așa cum ar trebui să fie. Va fi, Dumnezeu a promis că va fi, Dumnezeu a promis că le va pune toate în rânduială, dar acum noi nu am experimentat nimic cu desăvârșire după cuvântul lui Dumnezeu. Da? Nimic din viața noastră spirituală, nimic din viața eclesială, nimic din viața familială, nimic nu este în totalitate în conformitate cu voia declarativă a lui Dumnezeu. Dar va fi. Înțelegând că cuvântul lui Dumnezeu vine de la sursa care este Dumnezeu, din locația care este în ceruri, înțelegem că natura cuvântului este nu una umană, ci una divină, nu una pământească și una cerească. Și înțelegem atunci puțin din realitatea acestui cuvânt și de aceea tragem concluzia și de aceea psalmistul face această afirmație că acest cuvânt dăinuie pe vecie. Pentru că autorul cuvântului va dăinui pe vecie, este veșnic și pentru că cerurile lui Dumnezeu sunt veșnice. În al doilea rând, psalmistul în versetul 90 face un apel ca și argument la natură, la creație. Mai bine spus, la lucrarea lui Dumnezeu în creație. Și el vrea să argumenteze că atunci când Dumnezeu, prin cuvântul său, face ceva, acel lucru dăinuie, este statornic și această realitate o putem observa și o putem testa chiar în creație. Credincioșia ta, spune psalmistul, dăinuie. Da? Puteți să vă subliniați acest cuvânt pentru că repetiția este evidentă. Asta este teza primelor trei versete. Faptul că cuvântul lui Dumnezeu dăinuie. Da? El este statornic, este rezistent la orice schimbare. Credincioșia ta dăinuie de la o generație la alta. Asta este concluzia psalmistului în acest verset. Cum argumentează el această concluzie? Priviți. Tu ai întemeiat pământul și el așa rămâne. Deci, avem o cauză. Cauza este că el a întemeiat pământul. Cum a făcut asta? Prin puterea cuvântului său. Știm lucrul acesta de pretutindeni din Scriptură. Dumnezeu a întemeiat pământul, Dumnezeu a creat pământul prin puterea cuvântului său. Care este efectul, subliniat de psalmist, al acestei cauze? Nu doar că pământul a fost creat prin cuvânt, ci faptul că el rămâne. Pământul creat prin porunca lui Dumnezeu dăinuie. Dacă Dumnezeu a zis să fie, lucrul creat de Dumnezeu, lucrul instituit de Dumnezeu rămâne până când Dumnezeu spune să nu mai fie. Ne spune ceva despre natura cuvântului lui Dumnezeu. Când Dumnezeu dă o poruncă, când Dumnezeu instituie ceva, acel lucru dăinuie până când Dumnezeu spune să nu mai fie. Ca atare, această cauză și efect, da? Cauza este faptul că Dumnezeu vorbește, efectul este că acel lucru intră în existență și rămâne așa, justifică concluzia că cuvântul lui Dumnezeu este unul credincios care dăinuie dintr-o generație în alta. Și lucrul acesta, cum ziceam, se poate și proba. Legile naturale
care Dumnezeu le-a pus în vigoare din momentul creației, ele dăinuie și astăzi. Când Dumnezeu a adus în existență, a adus în existență universul acesta și a instaurat anumite legi, ele pur și simplu rămân în efect. Legea gravitației, de exemplu. Da? Cel puțin legea gravitației în anumite dimensiuni. Că începem să descoperim cât de puțin cunoaștem despre fizica universului acesta. Ea dăinuie, este o realitate și va fi o realitate până când Dumnezeu o retrage, să vorbim așa. Da? Lucrul acesta poate fi probat. Tot ceea ce Dumnezeu a adus în existență rămâne așa. De altfel, fizicienii vorbesc despre legea conservării masei și spun că tot ceea ce există nu poate să nu mai existe. Da? Existența, materia, se poate schimba în forma ei, dar nu poate ca să treacă din existență. De ce? Pentru că tot ceea ce Dumnezeu a adus în existență prin cuvântul său nu poate ca să dispară din existență decât atunci când Dumnezeu hotărăște lucrul acesta. Deci noi, de exemplu, dacă eu aș vrea să zic să distrug pixul acesta, eu nu pot. Eu pot ca să-l ard și această materie să reconfigureze și să fie altceva, da? Să fie cenușe, căldură, lumină și alte lucruri, dar materia care Dumnezeu a adus-o în existență și care la un moment dat s-a organizat să fie pixul acesta, nu poate ca să dispară, ea dăinuie. De ce? Pentru că așa a hotărât Dumnezeu, ca creația lui să dăinuie până în momentul în care el o va scoate din existență, sau mai bine spus, o va recrea printr-un act de recreere în care Dumnezeu va lua totul și va face nou, da? 3. Versetul 91. Psalmistul argumentează pentru eternitatea cuvântului lui Dumnezeu prin suveranitatea sau providența meticuloasă a lui Dumnezeu. Astăzi, spune psalmistul, astăzi, în contrast, da, ne subliniem, în contrast cu ce este acest astăzi, în contrast cu ceea ce ne-a vorbit, despre ceea ce ne-a vorbit psalmistul până acum, și anume în contrast cu veșnicia și în contrast cu creația. Până acum ne-a vorbit despre veșnicie și ne-a vorbit despre actul creației și acum psalmistul ne atrage atenția că și astăzi, dacă ne uităm la lumea din jur și la realitatea din jur, putem vedea realitatea că cuvântul lui Dumnezeu dăinuie. Astăzi, totul dăinuie prin judecățile tale sau prin cuvântul tău. Căci fiecare lucru îți este supus. Care este relația? Da? Relația este că nimica astăzi nu este scăpat de sub controlul lui Dumnezeu, că toate lucrurile merg exact așa cum Dumnezeu vrea ca ele să meargă. Cum? Prin cuvântul lui. Da? Prin cuvântul lui. Dacă Dumnezeu este suveran, el exercită această suveranitate prin cuvântul său. Dacă cuvântul lui Dumnezeu nu dăinuie, nu este statornic, nu este puternic ca să împlinească scopurile lui Dumnezeu, atunci Dumnezeu nu este suveran. El nu are cum să pună în practică ceea ce voiește să facă. Și psalmistul spune, astăzi, tot ceea ce există, există să menține, da? Și este așa cum trebuie să fie, prin judecățile lui Dumnezeu, prin cuvântul lui Dumnezeu. De ce? Pentru că toate lucrurile sunt supuse lui, pentru că el este suveran. Psalmistul ne spune că suveranitatea lui Dumnezeu, meticuloasă peste toate lucrurile, peste fiecare moleculă, peste fiecare atom, este o dovadă a faptului că cuvântul lui Dumnezeu este statornic. De al doilea rând, nu vedem doar faptul că cuvântul este etern, dar psalmistul subliniază în următoarele versete câteva din efectele acestui cuvânt etern. Și aș sublinia efectele personale. Da? Evident, un efect al cuvântului Dumnezeu este că atunci când Dumnezeu vorbește, lucrurile se întâmplă, ca și la creație. Dar psalmistul subliniază pentru noi efecte personale ale cuvântului etern. Ce se întâmplă în viața noastră atunci când intrăm în contact cu acest cuvânt? În primul rând, vedem faptul că psalmistul ne spune că cuvântul lui Dumnezeu cauzează perseverare în viața credinciosului. Da? Dacă legea ta, spune el, versetul 92, nu ar fi desfătarea mea, aș pieri în suferința mea.
Și vedem că această perseverare este strict legat sau condiționată de o realitate din viața omului. Cuvântul lui Dumnezeu nu cauzează o perseverare în mijlocul necazului pentru orice om, ci doar pentru anumiți oameni. Și acești oameni sunt cei care își află desfătarea lor în cuvântul lui Dumnezeu. Ce înseamnă ați afla desfătarea? Înseamnă ați afla bucuria, împlinirea, plăcerea prin cuvântul lui Dumnezeu. Prin contrast, pentru cei care nu își află desfătarea în cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu devine o povoară în mijlocul încercării. Pentru că nu-ți dă nicio rezolvare, nu-ți dă nicio alinare, din contra vine și te condamnă în mijlocul suferinței tale. Vine și te arată că ceea ce meriți este mai grav decât ceea ce ai primit. Și că nu ai capacitatea ca să-ți rezolvi singur problema. Dar pentru cei care își găsesc desfătarea în cuvântul lui Dumnezeu, plăcerea în cuvântul lui Dumnezeu, pentru cei care îl iubesc pe Dumnezeu și pe cuvântul Său, cuvântul produce perseverare. Fără El am fi pierit în mijlocul încercărilor. Împreună cu El, perseverăm. De ce? Pentru că prin El intrăm în contact cu Dumnezeu. Prin El suntem împuterniciți de Dumnezeu. În al doilea rând, vedem că cuvântul produce viață. Ne dă viață și putere în viața noastră de zi cu zi. Niciodată, spune psalmistul, nu voi uita hotărârile tale, căci prin ele tu mă înviorezi. Vedem că amintirea cuvântului lui Dumnezeu produce înviorare. Meditarea asupra cuvântului lui Dumnezeu produce înviorare. În contrast, ce produce uitarea cuvântului lui Dumnezeu? Moartea. Lipsa de vlagă, lipsa de putere. Sunt așa de mulți oameni care se uită la viața lor și o văd lipsită de viață spirituală, văd că au decăzut spiritual și tot își pun întrebarea de ce? Și răspunsul 99% de ori este că au dat uitare cuvântului lui Dumnezeu. Au uitat de poruncile lui Dumnezeu. Au neglijat voia lui Dumnezeu în viața lor. Și de aceea nu au viață, nu au putere spirituală în viața lor. Pentru că uitarea lui Dumnezeu, uitarea cuvântului lui Dumnezeu, aduce moarte și condamnare. Și amintirea, stăruirea asupra cuvântului lui Dumnezeu, aduce înviorarea vieții noastre. 3. Vedem că psalmistul ne spune că cuvântul lui Dumnezeu aduce mântuire sau izbăvire în viața noastră. Sunt al tău, spune psalmistul, mântuiește-mă, căci eu caut să trăiesc după hotărârile tale. Vedem o legătură între ascultare și izbăvire. Da? Eu caut să trăiesc după hotărârile tale. Și am fi tentați ca să înțelegem că dacă vrem să fim izbăviți, dacă vrem să fim mântuiți, tot ceea ce trebuie ca să facem este ca să ascultăm. Și apoi să mergem înaintea lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, eu am făcut aia, eu am făcut aia, eu am făcut aia, eu am făcut aia. Mântuiește-mă. Izbăvește-mă din încercarea aceasta. Doamne, când ajungem la judecată, izbăvește-mă, uite ce am făcut eu, uite câtă ascultare am produs eu. Și nu funcționează așa. Da, într-adevăr, ascultarea ne dă imboldul de a merge înaintea lui Dumnezeu și a cere izbăvire, pentru că ea ne confirmă ceva despre viața noastră, încât putem ca să facem această cerință, dar postamentul pe care stă această rugăminte în viața noastră și în viața psalmistului nu este în primul rând ascultarea noastră, ci este identitatea noastră. Uitați ce spune psalmistul, sunt al tău. Și în baza acestei identități, el cere ca să fie mântuit, el cere ca să fie izbăvit. Și apoi vedem că din această identitate a unuia care este a lui Dumnezeu, se produce ascultarea. Ascultarea este o realitate care decurge din identitatea noastră. Întrebarea pentru mine și pentru tine în această dimineață este dacă vrei ca Dumnezeu să te izbăvească, dacă vrei ca Dumnezeu să te mântuiască, dar dacă la finalul vieții tale, atunci când viața ta va fi descoperită înaintea lui Dumnezeu
și vei fi judecat, cum spune Scriptura, după faptele tale. Și vreau să vă spun că oricât de oneste, de deschise ar fi rugăciunile noastre de mărturisire, dacă am putea ca să ne vedem unul în viața celuilalt cu adevărat toate faptele noastre, ne-ar fi scârbă de noi. Dar vine o zi în care Biblia ne spune că fiecare dintre noi va fi judecat după faptele lui. După cele care le-a mărturisit în public, nici măcar după cele care le-a mărturisit în privat, după acele fapte inclusiv care n-am avut curajul nici măcar să le rostim, Dumnezeu le va pune înaintea noastră și va spune ce meriți. Și orice om, văzând dreptatea lui Dumnezeu cu ochii lui, gloria lui Dumnezeu cu ochii lui și realitatea vieții lui desfășurată înaintea lui, va spune meritat. În bază la ce vei merge înaintea lui Dumnezeu și vei spune, Doamne, totuși, mântuiește-mă. Nu-mi da ceea ce merit în baza faptelor mele, izbăvește-mă de dreapta ta judecată. Ascultarea ta? Sfințenia ta? În niciun caz. Dacă nu ai această identitate de a fi al lui Dumnezeu, de a fi copil al lui Dumnezeu, mult se bazează pe clișeul că toți suntem copiii lui Dumnezeu. Biblia arată altceva. Biblia arată că în grădina Edenului, după ce Dumnezeu a creat pe Adam și Eva, după ce ei au trăit într-o relație desăvârșită cu Dumnezeu ca și copiii lui, omul l-a trădat pe Dumnezeu. Și în acea trădare s-a emancipat față de Dumnezeu. Și în momentul în care s-a emancipat față de Dumnezeu, el a devenit proprietatea satanei. De aceea noi suntem răscumpărați. Da? Dumnezeu ne-a creat, suntem ai lui prin, de drept, prin lucrul acesta. Noi, de bună voie, ne-am dat altcuiva, am mers și ne-am înrolat în această sclavie față de satana. Am dat Domnul Iisus, într-un argument cu fariseii, le spune verde în față că ei, și noi nu suntem mai buni decât ei, sunt copiii diavolului, copiii satanei. De ce? Pentru că prin emanciparea omului, el a intrat în familia celui rău. Și ca să ajungem din nou copiii lui Dumnezeu, trebuie ca să fim adoptați. Trebuie ca să dobândim această nouă identitate. Deci da, prin creație, Dumnezeu are dreptul asupra noastră, el ne-a creat, dar el trebuie să ne răscumpere. Pentru că ne-am dat altcuiva și el vine și plătește din nou. Da? Pentru un lucru care este de drept al lui, el vine și plătește din nou și ne răscumpără și ne dă această identitate. Și este în baza acestei identități prin care putem merge înaintea lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, sunt al Tău. Tot ceea ce se acuză împotriva mea este adevărat. Toate păcatele cu care sunt acuzat, le-am comis și sunt vinovat și merit iadul. Și singurul argument, singura apărare care pot ca să o am, nu-s ceea ce eu am făcut, ci faptul că prin răscumpărarea Domnului Iisus Hristos m-ai făcut al Tău. Sunt al Tău. Ce argument frumos. Este singurul argument care îl putem aduce înaintea lui Dumnezeu. Doamne, sunt al Tău. Mântuiește-mă. Dovada acestei realități, într-adevăr, este aceasta, căci eu caut să trăiesc după hotărârile tale. O, dragul meu, să nu ai certitudinea că ești al lui Dumnezeu dacă nu cauți să trăiești după cuvântul lui Dumnezeu. Să nu cumva să crezi că te poți amăgi zicând că ești al lui, dar trăind de parcă ai fi fiul satanei. Copiii lui Dumnezeu, care sunt al lui Dumnezeu, sunt cei care caută să trăiască după cuvântul lui Dumnezeu. Și sunt aceștia care pot merge înaintea lui Dumnezeu și să spună, Doamne, mântuiește-mă. Doamne, sunt al Tău. N-am nicio altă apărare decât că sunt un fiu răscumpărat. 4. Cuvântul
ne slujește pentru protecția noastră și pentru pregătirea noastră față de pericolul acestei lumi. Da, Dumnezeu ne protejează în providența sa, chiar atunci când permite ca să trecem prin valea umbrei morții, dar în același timp, prin cuvântul lui Dumnezeu, suntem pregătiți pentru a înfrunta aceste atacuri. Și psalmistul descrie pericolul cu care se confruntă el, care în acest caz este vorba de oamenii cei răi care căutau să-l nimicească. Pericolul este acesta: cei răi mă așteaptă ca să mă nimicească. Cum se pregătește el pentru acest pericol? Ce face el ca să înfrunte această realitate? Poate face și el un complot. Poate își cheamă și el prieteni. Nu. Psalmistul face un singur lucru ca să se pregătească, să se protejeze față de acest pericol. Eu însă, în contrast cu ceea ce fac ei, eu însă iau aminte la mărturiile tale. Asta este pregătirea. Asta este pregătirea care ne acordă protecția lui Dumnezeu în mijlocul pericolului. Iau aminte la cuvântul lui Dumnezeu. Cel rău luptă împotriva mea, atacurile vin împotriva mea și eu, aparent, pasiv, iau aminte la cuvântul lui Dumnezeu. Stau și stărui asupra cuvântului lui Dumnezeu. Pentru că în el am pregătirea necesară. Pentru că în el am promisiunea protecției lui Dumnezeu. Ca tare este cea mai bună investiția mea în mijlocul încercării. Să stau atent și să iau aminte asupra cuvântului lui Dumnezeu. În concluzie, în final, psalmistul vrea să ne arate nu doar eternitatea cuvântului Dumnezeu, nu doar efectele cuvântului Dumnezeu, dar vrea să ne arate cât de expansiv este cuvântul lui Dumnezeu. El este unic și prin faptul că cuvântul lui Dumnezeu nu doar că dăinuie, nu doar că este etern, ci cuvântul lui Dumnezeu este infinit în sensul că el se aplică la toate lucrurile, el este benefic în toate lucrurile. Ceea ce este diferit decât cuvântul lui Dumnezeu, care este finit și în cantitatea lui, și în calitatea lui, și la ceea ce se aplică. Adevărul lui Dumnezeu este infinit de valoros, infinit de benefic în toate situațiile. Văd că tot ce este, spune psalmistul, văd că tot ce este desăvârșit are un sfârșit sau are o limită. Ce vrea să spună psalmistul? Psalmistul vrea să spune că chiar lucrurile bune, chiar lucrurile adevărate cu care noi ne confruntăm sunt limitate. Sunt limitate orca și timp. Dacă cineva, nu știu, scrie o carte, cuvintele acelea sunt de valoare cât timp noi suntem în viață. La un moment dat și autorul și eu și dumneavoastră și toată lumea asta va trece. Și cuvintele acelea nu vor mai avea nicio valoare. Ca atare, și dacă autorul ar fi scris o carte desăvârșită, ea este finită, ea este limitată. Și atunci beneficiul care eu pot ca să-l extrag de la acea lucrare, opera artistică desăvârșită, este una finită. Nu este de asemenea cu cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu este infinit și ca și timp și ca și valoare. Tot ceea ce Dumnezeu îmi descoperă este desăvârșit și este deosebit în sensul că are o valoare infinită. Dacă aș cunoaște toată știința, toată fizica, toată matematica, totuși ar fi de puțină valoare în comparație cu a cunoaște Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos. De a-L cunoaște pe Dumnezeu. Pentru că dacă îl cunoști pe Dumnezeu, cunoști pe cineva și cunoști ceva care are de a face și este de impact asupra tuturor lucrurilor. Dacă cunoști fizică cuantică, cum îți ajută fizica cuantică căsnicia ta? Relația cu copiii tăi? Să nu mai vorbim de mântuirea sufletului tău. Niciun fel. Dar dacă cunoști pe Dumnezeu și Evanghelia Fiului Său, toate relațiile tale, serviciul tău, familia ta, căsătoria ta, prieteniile tale, copiii tăi, sunt extraordinar de impactați de adevărul acesta,
Pentru că adevărul acesta este infinit nu doar în adâncimea lui, dar și în lățimea lui. Atinge toate sferele vieții noastre. Atinge și sfera veșniciei noastre. Matematica nu atinge veșnicia noastră. Biologia nu atinge veșnicia noastră. Toate celelalte adevăruri, chiar desăvârșite fiind, în sensul că le-ai cunoaște pe deplin, sunt finite și limitate în sensul că ele se limitează doar aici și doar la materiile respective. Biologia te ajută doar cu lucrurile biologice, matematica te ajută doar cu lucrurile matematice. Cum rămâne cu sufletul tău? Cum rămâne cu relațiile tale? Cum rămâne cu veșnicia ta? Cuvântul lui Dumnezeu, datorită naturii sale, este etern și este infinit de expansiv. Are o lățime în aplicabilitatea lui care nu are niciun alt cuvânt. El este de folos, el este benefic în toate zilele vieții mele și în toate situațiile vieții mele. El nu va trece niciodată și este necuprins în înțelepciunea lui. Porunca ta însă este de necuprins. Psalmistul vrea să ne încurajeze prin această strofă să vedem în același timp caracterul, natura cuvântului Dumnezeu, care este unul etern și infinit, unul care va dăinui pe vecie și care este profitabil în toate sferele vieții noastre și unul care are efecte personale în viața mea, cu condițiile care le-am văzut. Perseverare, dacă eu îmi găsesc desfătarea în el, viață, dacă iau aminte și nu uit de cuvântul lui Dumnezeu, mântuire și izbăvire, dacă sunt un copil al lui Dumnezeu prin credință, și protecție și pregătire, atunci, dacă caut să iau aminte și să ascult de cuvântul lui Dumnezeu. Și mă rog ca fiecare dintre noi să fie impactat într-un mod deosebit de cuvântul lui Dumnezeu în fiecare zi. Să fie locul în care mergeți pentru înțelepciune, pentru înviorare, pentru izbăvire și pentru mântuirea sufletelor voastre. În baza noii identități care Dumnezeu o dă în jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Amin.